așa. Da? Stai așa. Așa. Ia la mă. Gurița mă. Gura mare. A. Zi a. Stai mă, stai. A. Nu. A. A spune M. Ia să vedem aici. Hai. A. Așa. Da, lasă în guriță, nu da afară. Lăsăm în guriță, mami. În guriță. În guriță, plăcintuța lui mama. Murdărelul. Ia, în guriță. Trebuie să ajungă în burtică, mămică, ăsta. Hai, gura mare. Hai, stai, să nu murdări în costumajul. De ce ai aruncat-o? Ia la gura mare. Stai mă, să-ți bag în ochi. Ia, gurița. Hai la mama, ia. Papă, mămică, papă, că-i bun, e bun, ia mă pe ver, mămică, așa. Papă, așa e iubirea lui mama, închide. Așa, mămică. Gurița mare. Așa, bravo. Bravo, puiuțul lui mama, așa. Gura mare. Așa, puiule. Hai că învățăm, așa învățăm. Ia la mă.
drăguț, un murdar de morcovel tot. Ia, gura mare. Gura, așa, mămică. Vezi? Vezi lui mami? Îl dai și tu mami? Nu, în ureche nu e nevoie, nu. Vezi? În ureche nu trebuie. În guriță. Așa. În guriță, așa. Un ochi. Un ochiuț. Apaga o cheiro, sai. Assim, vezi? Stai, mămică. Stai la mama, stai. Că mai avem. Ușor. Ia. Așa e, nu așa. Dă drum, bagă uliță. Nu și pe pantaloni, nu. A zis tati să nu ne murdărim. Hai, mămică, că noi pupăm acum, nu notăm în papa. Gurița, hai la mama, gurița. Gurița. Așa. Gata. Auzi, ce bun e. Vai, ce bună, tate. Așa. Ia, măi, gurița. De ce e supărat așa? De ce? Vezi, stai puțin în picioare? Hai, stai puțin în picioare. Ai vrut să-mi dai un cap în gură. Am văzut că ai vrut să-mi dai un cap în gură. Am văzut. Gata. Cum mai facem noi să mai pupăm? Ia spune. Cum? Cum mai pupăm noi? Cum mai pupăm noi morcovel? Ia spune. Vrei să mergi? Cine se uită la tine de acolo? Cine se uită la tine de acolo? Mă, noi trebuie să păpăm. Aoleu, ai făcut caca. Aoleu, ai făcut caca. Hai să vedem.